Cheese Escape, un joc horror pe Roblox care a fost vizitat de 893 de milioane de vizitatori, 5.000 de oameni chiar îl joacă chiar în acest moment. O să jucăm și acum, au fost în trend când s-a lansat, dar acum nu mai este. Haideți să vedem cum este acest joc Cheese Escape. După cum vedem aici New Chapter, trebuie să completăm prima dată pe acesta. Trebuie să apăsăm de 9 ori pe brânză, așa era înainte parcă. 30 de secunde aici sau 30 de apăsări. 30 de apăsări pe această brânză. Trebuie să pun aici un autoclicker. Apăsăm. Bine, mă. Oponent, haideți să vedem. Aici avem extra brânză. Bun. Și aici este la fel ca un piggy sau ca un granny. Trebuie să scapi, să aduni toată brânza fără să te prindă șolobanul de pădure care vine spre mine chiar acum vrea să mă mănânce. Nu mă prinde de fund, nu m-a prins, bă. Am crezut că m-a prins acolo, era chiar în spatele meu. Nu, șobolane, ai râie pe mine, ai boală pe mine, lasă-mă. Șobolanul ăsta e ca râia. Lasă-mă, șobolane. Vreau doar să-mi niște brânză. Promit că... Nu, lasă-mă. Nu! A doua încercare. Și mergem la șobolan. Bă, dar-și bate joc, de ce fix aici? Haha, prostă, nu poți să intri aici, prostă. În spatele meu. Îl simt. Ajutor. Gata, bă, prostă. Bun, haideți să vedem aici ce avem. Trebuie să spargem cu ceva ciocan. Ok. Brânza se e luată. Bun, nu s-a resetat tot. Asta este foarte bine. Bă, da, tu ești peste tot. Șobolane, lasă-mă, nu mă mușca de gât, nu mușca pisica măcar. Fii respectuos și nu-mi atinge pisica. Că pisica asta este pisica mea care face în continuu lângă urechea mea și mă nebunește. Și da. Unul din nou. Bun. Cred că aici trebuie să ajung când colectez toată brânza care eu fur la șobolanul ăsta nesimțit. Dacă venea pe aici. Îl aud. Trebuie să ajung pe acolo. Bă, da, serios, fix aici ești. Lasă-mă. Prostul, că tu nu ajungi aici. Pot să-mi ador în față. Foarte interesant. Am două brânze. Bă, dar cum? Bă! Mă, ce? Și pisica zice. Ce, mă? Că așa face pisica asta. În continuu. Bă, sunt doi șobolani sau ce? Uite, unul e aici. Și al doilea, brânză. Și al doilea a fost în altă parte. Dar au fost. Luăm brânza.
După jocul ăsta nu o să mai trebuiască în viața mea frânză sau cașcaval. Acesta e cașcaval. Bine, acum e totul chill. Nu ne grăbim, că șobolanul nu ne mai urmărește. Acum ne urmărește. Am ajuns. Sper că nu vei aici. Șobolanul, vai, ce ochi verzi ai mâncat azi, ce coadă ridicată. Du-te, mă, că ești prea gras, mă, nu vezi câtă brânză? Lasă-ne și nouă cățică. Că aici suntem blocați. Altă găurică! Doamne, că nu știam de această găurică. Lacăt verde. Am descoperit o zonă nouă împreună cu fetele. Haideți să vedem. Lacăt roșu. Păi înseamnă că pe aici eu n-am fost. Ar fi mai să întâlnesc fix acum șobo. Păi cum e posibil? Cum e posibil așa ghinion? Ori sunt mai mulți șobolani. Ori jocul acesta mă urăște. Și vrea să nu câștig și efectiv acum știu de ce are atâția oameni care nu joacă și nu au 1 miliard sau ceva de genul. Fiindcă e un gunoi. Adică efectiv te urmărești un șobolan și iar tu vrei să scapi de acesta. Ce cam întunecoasă. Am crezut că vine șobolanul după mine aici. Dar n-are cum, fiindcă șobolanii nu știu să urce, nu? Nu? Șobolani, nu știu să... Am crezut că puteam să sar. Dar nu mai contează. Am cheia care aparent tidita mai cheia. Fix lângă asta. Ce e asta, mă? Unde m-a teleportat? M-a teleportat în backrooms. 2 4 8 3. Mă, ce? 3 8 4 2. Bine, mă, trebuie să le scriu invers. Ok. Da, o mai intrat o fată. Unde e fata? Unde e, mă, fata? Nu cred că o scris atât de repede cod. N-are cum. Veioze. Lămpi. Hopa. Dacă e aici șobolanul și mă aleargă, fac cu inima. Ce e aici? Urcăm. Se aude sunet de pași, deși urcăm. Murim? Nu murim, bă, nu-i camping. Da. Sau în alte jocuri în care mor dacă ajunge. Bă, fără muzică copyright. M-a teleportat aici. M-a teleportat aici odată ce am luat cheia. Da. N-am putut să sar. Am cheia roșie. Unde era lacătul roșu? Am pus pauză la video. Bă, șobolane! Mersi, șobolane. Am pus pauză la video ăsta, nu am copyright. Și să nu-mi zici că acum trebuie să mă întorc. Cred că trebuie să mă întorc. Nu cred așa ceva. Refuz. Că trebuie să mă întorc la cheia verde. La lacăt verde. Șobolane, lasă-mă, șobolane, ca maită-me. A maită-me, șobolane, lasă-mă. Lasă-mă, șobolane. Am ajuns de unde am plecat. Haha, șobolane. Ne-o vii pe aici. Bun. Acum, trebuie să ajungem din nou la acea cheie verde. O să ajungem
și o să folosim această cheiuță. Avem 6 din 9, ne mai trebuie foarte puține. Cred că în 10 minute o să terminăm sau mai repede. Actually, mai repede nu, că deja s-au făcut 10 minute. Bun, și să nu zici că acum ne teleportează din... A, nu mă, bine frate, așa da. Așa da, acum putem să ieșim pe aici. Ce mă? Asta nu era deschis înainte. Bun, aici trebuie să pun plencul. Și acum avem cheia albastră. Cheia albastră deschideam acolo sus. Acum noroc să mai găsești. Bă, șobolane, nu! Șobolane, ai milă! Șobolane, ai milă! Șobolane! Da, acesta a fost episodul cu șobolanul. Nu mă mai juc în viața mea acest joc. E un gunoi ordinar, așa că papa.